de pici. Ce fac, mami? Hopa, sus? Cine de pici. Sus? Cine de pici. Pici. Ce faci tu, puiucul? De pici. Că i-a intrat piciorul, uite, după salte acolo. E greu la schi, așa -i? Uite schiul de sub picior și pici în nas. Așa, mami, bravo! Așa, bravo! Este băiatul singur în picioruș. Bravo, puiuțe! Da! Ce fericit ești! Opa! Șuș! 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 Pune piciorul sus! Sus! Hai, grasule! Nu mai poți să te țineai de scap. Sus! Haide! Hai, grasomanule! Hai, mami! Hai sus! Hai sus! Haide sus! Haide sus! Opa! S-a răsturnat! Haide! Haide! Ai văzut aia arată? Bravo! Haide! Bine de bătut! Nu te scăpa! Ce mai fac, rămâi? Ce mai înțeles, chiorule? Chiezi? Și alunecă schiul de sub picior și pici în cur. Uite cum de se alunece. Uite-te. Opa! Haide, te urunța? Hai. Sus! Bravo, tati! Hop! Acum la doamnă la